suntem adunați în număr mare în această seară pentru a trăi vestea nașterii Mântuitorului. Iată că, prin minunatele cântări ascultate, inimile noastre s-au umplut de bucurie, pace și har. Ați reușit ca, asemenea îngerilor ce le-au apărut păstorilor, să răspândiți vestea venirii în lume a lui Mesia. Mulțumim tuturor coriștilor pentru efortul depus în pregătirea acestui concert, pentru spiritul de inițiativă de care au dat dovadă și pentru că ne-au înseninat funcțiile prin cântul lor. Mulțumim special aducem doamnei Simon Ștefania, celor doi talentați care de